Alături de Dan Bobăuțanu din Comitetul de Monitorizare vor mai face parte Ioan Popa, primarul municipiului Reșița, Dănuț Groza, primarul orașului Sân Nicolau Mare și Petru Antal, primarul orașului Pecica. Sunt onorat de încrederea acordată de membrii Comitetului Director al ADR Vest, mai ales că următorul program regional se anunță a fi unul cu un rol extrem de important în ceea ce privește dezvoltarea comunelor, orașelor și municipiilor din județele Hunedoara, Arad, Timiș și Caraș-Severin. Vom avea mult de lucru pentru a implementa următorul program regional, dar de astea suntem aici, să ne punem în slujba celor care ne-au ales și să încercăm să facem administrație locală și regională în mod coerent, corect și eficient, declară primarul municipiului Hunedoara, Dan Bobăuțanu. Pentru următorul an, președintele Consiliului Județean Hunedoara, Laurențiu Nistor, va ocupa funcția de vicepreședinte al CDR Vest.